Preferata mea din toate aceste culori este acest roz pudră, pentru că este o culoare foarte delicată și mi se pare mie că poate fi asortată foarte ușor la orice tip de ținută. Mie îmi place foarte mult coniacul la modelul ăsta. Este o geantă compartimentată, se poate purta în mână și pe umăr. Îmi place mult culoarea pentru că mi se pare foarte practică pentru ceea ce port eu aproape zilnic. Îmi place ca și culoare, e o culoare de vară, se poate asorta cu orice port eu zi de zi. Mie îmi place această geantă și, bineînțeles, și culoarea, pentru că prezintă niște imprimeuri și îmi place în mod deosebit și ca model, și cum este lucrată, îmi place tot la ea. Îmi place culoarea în mod deosebit, semnifică pentru mine răsăritul și apusul soarelui. Este minunată!